Aici e laboratorul cel mai vechi din România, da? Cel mai vechi laborator de fizică din România, cu activitate continuă din 1897. Deci chiar de când s-a construit clădirea. Deci Hurmuzescu a stat 17 ani aici, la Iași, a înființat atelierul. Vedeți niște fotografii care arată cum era laboratorul acum 120 de ani. Anul acesta împlinim 120 de ani, deci am jubiliat. Mai în spate acolo să vedeți atelierul cu care el făcea aparatul. De exemplu, acest aparat e făcut la 1900 de către atelierul în atelierul universității. Da? Am întrebat acum dacă ar putea face o replică și-au pus cruce și au zis că da, nu putem face așa ceva. După 100 de ani s-a pierdut posibilitatea să ai toată tehnologia ca să reproduci un aparat care era un aparat de electrostatică. Deci era foarte interesant, cu condensator cilindric. Vedeți o balanță și dacă încărcați condensatorul, armătura, una dintre armături, e trasă în interiorul armăturii celelalte. Da? Vedeți aici cilindru, un cilindru mare și un cilindru mic. Ce am făcut e să făcut un scurt circuit înăuntru la bobină și l-am desfăcut și am văzut când a fost ultima dată bobinat. Era o revistă din 1902. Folosită era un abonament de Hurmuzescu. În 1902 a fost rebobinată și după aceea am rebobinat înainte. Acum vreo 20 de ani. Și funcționează. Da? Hai să punem. Există dubii care funcționează. Catetometru de aici, iarăși, de pe vremea lui Hurmuzescu. Foloseau foarte mult, era pe atunci presiunea, temperatura. Mă dezlipiți cu ei. Puteți să încercați, să vedeți că Da, dar mai mult, așa, o dată. Mai mult. Să te vedem. Oh. O să le putem vedea. Evident că puteți să puneți, să vedeți și liniile de câmp, da? Puteți să puneți, de exemplu, un cui, să vedeți pe ce direcție să... Deci el se orientează pe liniile de câmp, da? Care? Van de Graf. Electrostatică și magnetică. Mașina Van de Graf, care e cea mare de acolo, este o variantă. Asta este alta. La începutul electrostaticii, oamenii făceau asemenea mașini ca să atractive cumva pentru public. Făceau niște demonstrații publice. Știe cineva cum funcționează? Deci pe aici ies în sarcini. Ies în sarcini. Pe aici, pe aici, pe aici, pe aici. Și din cauza repulului se învățe mișcarea electrostatică. Dintre ideile de bază, da? 1. Nu contraziceți legile fizice. 2. Legile fizice nu sunt controlate de către o inteligență. Ori de câte ori le-aș reprezenta. Eu am făcut de 50 de ani, fac experimentul, la fel este. De ce? Pentru că nu intervine nimeni. Azi electrostatica funcționează și mâine nu. Deci ceea ce trebuie să rămâneți
este că fenomenele naturale se petrec fără intervenția unei inteligențe. Da? Ele se petrec întotdeauna la fel și atunci știința are sens. Să descoperi legile fizicii are sens. Pentru că experimentele se reproduc la fel în orice laborator din lume. Asta este ideea. Dacă dau drumul unui corp și aș vedea că se urcă, am o problemă. De ce se întâmplă asta? Da? Deci când auziți că levitează cineva, să mă chemați și pe mine să văd. Este magnet? Da. Bun. Deci asta am stabilit-o, da? Da. Asta e bară de aluminiu. Aluminiu atrage, magnetul atrage aluminiu? Nu. Putem să verificăm, nu? Testează. Bun. Întrebarea mea este, dacă țin această bară așa și pun acest magnet aici, dacă îi dau drumul, cum se va comporta acest magnet? Cui îi dați drumul? Acest e magnet. Magnetul îi dați drumul. Da. Să alunece pe bani. Bun. Repede Cum va sau aluneca? lent? Repede, va cădea brusc sau se va deplasa lent? Lent. De ce? Rectificare? Nu. Nu? Asta forță de atracție la mișcare. Păi n-am stabilit deja că e bară de aluminiu și magnetul nu atrage aluminiu. La unghiul ăsta. Dacă așa, se așa, mișcă, sigur nu e așa. ce se întâmplă? Sigur nu e așa ușor. N-ar fi ușor, știi să zici ca din standard. Bun. Mai înainte aici am avut un experiment simplu, da? Un electromagnet. Cu ajutorul unui curent electric am produs un câmp magnetic. De fapt, e un câmp electromagnetic. Bun. Dar invers, poate? Cu ajutorul unui câmp magnetic să obținem un curent electric? Da. Cum? De exemplu, un generator electric, dinamo. Foarte bine. Pe ce principiu funcționează? Se mișcă un magnet în interiorul unei Fenomenul, cum se bobine. Bobine. Cum se numește fenomenul? Inducție. Așa, electromagnetică. Ei, haideți să observăm fenomenul întâi. Da. Ați văzut? Da. Ce se întâmplă de fapt? Avem un magnet în mișcare, deci avem un câmp variabil, da? Iar acest câmp, în această bară, va induce un curent electric care se numește curent Foucault, da? Și care se opune, ca întotdeauna, cauzei care l-a produs. De asta, acest magnet alunecă în acest fel. Frână, electro, din asta, electromagnet. Cu ajutorul unor electromagneți de genul ăla, funcționează trenurile de mare viteză. De ce? Sunt foarte multe bobine puse de-a lungul unei șine. Trenul are și el niște bobinuțe, da? Sunt alimentate succesiv de un calculator. Ele dau un câmp, generează o forță sub un anumit punct și în felul ăsta trenul se ridică și începe să înainteze. Și tot îi crește viteza. Ca să-l oprim, schimbăm sensul curentului. Deci asta e tot. Așa funcționează trenul ăla din Japonia.